Bună, dragii mei! Bine ați venit la previziunile voastre pentru energia lunii ianuarie. Acestea se aplică pentru toți cei care au soarele, ascendentul și luna în gemeni. Să vedem despre ce este vorba pentru voi dedicat. Încep cu partea de tranzite astrologice, urmând ca mai apoi să verificăm energia cărților oracol și de tarot. Vestea bună este că la începutul lunii ianuarie, pe 2, Mercur își reia mersul direct în Săgetător, în casa voastră a 7-a. Această casă aparține relațiilor conștiente 1 la 1, cu ai noștri clienți, cu ai noștri parteneri de afaceri, cu persoana dragă cu care avem o relație de lungă durată sau de căsătorie, are și ceva aspecte legate de justiție. Mercur este planeta intelectului și a gândirii, guvernatorul vostru de drept, iar Săgetătorul vrea imaginea de ansamblu, atinge chestiuni legale, vorbește despre studii înalte, aprofundate, despre călătorii pe distanțe lungi, despre străinătate. Pentru foarte mulți dintre voi, în cazul în care vă regăsiți în mijlocul unor contracte care au avut întârzieri, fie ele și la plată, pentru că Mercur înseamnă comerț. Semnarea de contracte noi, care au fost învăluite în confuzie, în discuții interminabile. Aceste lucruri pot acum ajunge la un final, la un acord comun. Pentru alții dintre voi acum poate aduce o concluzie finală în ceea ce privește relația voastră de lungă durată. Fie să duceți relația pe care o aveți în acest moment la un alt nivel, până la acel pas important de căsătorie, fie să vă relocați, puteți să vă întâlniți partenerul care nu este de aceeași naționalitate cu voi sau să apară în discuție chestiuni legate de străinătate, de alte locuri și meleaguri care nu sunt acelea cu țara de unde proveniți voi. Pentru foarte mulți dintre voi înseamnă o acțiune comercială mai intensă, creșteri în venituri, contracte mai stabile și o discuție mai amplă, mai profundă. Aici sunt implicate credința, sunt implicate valorile și sunt implicate chestiunile legale care, într-o oarecare măsură, vor fi îndreptate. Mai departe, pe 4 ianuarie, Marte, planeta acțiunii, intră în Capricorn, în casa a 8-a. Veți avea curaj mai mult să duceți la bun sfârșit toate lucrurile pe care le-ați început în ultima perioadă. Capricornul este semnul eficienței, este semnul rigurozității, al tradiției și al seriozității, într-o casă care vorbește despre regenerare, transformare, moarte și renaștere. Taxe și impozite, pensii alimentară sau asigurări de tot felul, subiecte tabu, subiecte misterioase, psihologie, putere, pe alocuri abuz de putere. Vorbim aici despre forța de a depăși toate aceste impedimente care ar putea să apară pentru voi în luna ianuarie. Vorbim aici despre forță și vitalitate să ducem la bun sfârșit și să facem față cu brio contractelor deja semnate. Să ne simțim în siguranță, în intimitatea noastră, în relațiile conștiente 1 la 1, unde Marte, planeta acțiunii, va fi sprijinită de arhetipul Capricornului și vă va oferi vouă un scut, vă va oferi vouă apărare și respect în fața tuturor celor care s-ar putea să vină peste voi. Este o poziție foarte strategică, este o poziție foarte autoritară și vă poate aduce foarte multe câștiguri financiare. Pe 11 ianuarie avem parte tot aici în casa 8-a de o lună nouă în Capricorn. O poziție mai bună, îmi întăresc contractele, îmi vin idei noi despre cum să creez un mediu financiar stabil, pentru că această casa 8-a vorbește despre banii partenerilor mei, despre banii partenerului meu, dar și despre resursele mele împărtășite. O lună nouă vine cu noi angajamente, cu noi planuri de a face lucrurile să funcționeze, evident, înspre binele nostru cel mai înalt. Iar această lună nouă ne oferă nouă o perspectivă de viitor, dar cu pași foarte bine organizați, cu puncte și subpuncte care, dacă sunt executate corect, ne aduc foarte mult succes. Pe 14 ianuarie, Mercur, guvernatorul vostru, intră și el în Capricorn, tot aici în casa 8-a. Comunicarea devine simplă, scurtă și la obiect. Se elimină confuzia, lucrurile se reiau și, în sfârșit, acum mă țin de plan. Duc o idee până la capăt și o materializez, structurat, organizat și fără dubiu. Pentru că acest arhetip al Capricornului este tatăl, este managerul firmei, este cel care urmează procedurile, este un arhetip tradițional, dar ține foarte mult și la micile detalii, astfel că toate lucrurile vor fi durabile.
aceste aspecte pentru voi vor fi de mare impact, mai ales într-o casă în care vorbim despre transformare. Tot ce înainte a mers greoi, toate întârzierile, toate amânările, toate discuțiile purtate fără sens, acum pot lua sfârșit. Energia se schimbă pe data de 20 ianuarie, când soarele va intra în semnul Vărsătorului în casa a noua. Casa nouă are legătură cu credința noastră, are legătură cu călătoriile pe distanțe lungi, cu planificarea unor studii înalte, cu cercetarea și descoperirea lucrurilor care au legătură cu alte civilizații, cu străinătatea, dar și cu aspecte care țin de lege și de legislație. Un soare învărsător este inedit, este unic și original. Vărsătorul este arhetipul care spune egalitate, fraternitate, aduce inovație, aduce tehnologie, aduce noutate. Nu este tradițional, cum este Capricornul, ci din contră este fix opusul acestuia, deși au în astrologia tradițională ca și guvernator aceeași planetă, și anume pe Saturn. Vărsătorul vrea noutate, vrea să schimbe structura veche, însă într-o formă inedită. Nu are ceva împotriva structurilor tradiționale, doar împotriva lucrurilor care sunt vechi, învechite și care nu mai funcționează pe termen lung și foarte lung. Astfel încât într-o casă a credințelor proprii, vărsătorul va aduce minte limpede, idei originale despre cum ați putea voi să faceți să avansați. Vă ajută să vă șlefuiți nivelul de valori, de credințe, să vedeți cu minte limpede și cu foarte multă îndrăzneală lucrurile. Pot apărea aici dorințe să călătoriți în locuri inedite, în care nu ați mai fost, dar care au ceva unic. Vărsătorul mai înseamnă și prietenie, grupuri sociale, să cunoașteți acum oameni care nu sunt de aceeași cultură și naționalitate cu voi, unde să fiți foarte bine plasați din punct de vedere social, dar să vă simțiți și ca acasă, că sunteți pe deplin înțeles. Mai departe, tranzitul anului 2024, îndrăznesc să spun, Pluto intră în Vărsător aici, în casa voastră a noua, pentru următorii 20 de ani. Va mai face un mic dute vino în acest an prin Capricorn, însă pentru următorii 20 de ani marchează era Vărsătorului. Se schimbă întru totul și cu totul energia la nivel de structură. Lumea, așa cum o știm, se transformă. Va ține foarte mult de mentalul nostru colectiv să proiectăm o lume nouă, mai bună. Pentru voi, dedicat la nivel personal, acest lucru va zgudui credința, poate zgudui și ideea de separare, să vă dați seama că de fapt nu există granițe și naționalitate, că suntem toți suflete unice, originale și că suntem o expresie unică, dar parte dintr-un întreg. Pluton vărsător aici poate să vă aducă acea dorință de transformare și de relocare definitivă într-o altă țară. Poate să vă aducă cetățenia sau poate să vă aducă în egală măsură un dor de casă teribil și ideea să vă întoarceți pe meleagurile natale. Mai departe, pe 23 ianuarie, Venus zeița frumuseții, care ne vorbește despre stimă de sine, bani, iubire și lucrurile pe care eu pun preț, intră în Capricorn în casa a 8-a. Va atrage ca un magnet bunăstare. Asta dacă și numai dacă noi ne luăm în serios rolul, contractele pe care le avem. Ne poate aduce prin acea putere magnetică care îi este caracteristică, șanse și oportunități, venituri în plus, bonusuri, bani din diverse parteneriate pe care le încheiem acum, bani în viitor, bani din viitor, bani pentru că meritați. Poate însemna că vă creați o nouă entitate juridică, poate însemna o nouă iubire. M-am căsătorit cu cineva care are o situație financiară mai bună ca mine. Poate aduce respect în relații, poate aduce în sfârșit pe cineva alături de care eu să mă simt în siguranță și să simt că este exact așa cum trebuie totul ca la carte. Și nu în ultimul rând, pe 25 ianuarie avem o frumoasă lună plină în Leu în casa voastră a treia. Casa a treia vizează comunitatea din care faceți voi parte, mediul de pe lângă casă, vecinii, frații, surorile, familia extinsă,
Călătoriile, dar pe distanțe scurte, cursurile pe care voi vreți să le faceți sau informațiile la care aveți acces imediat. Toate acele proiecte pe care le începeți și dau rezultate în foarte scurt timp. O lună plină spune finalitate, încheiem ceva. Este momentul să devenim conștienți de niște lucruri anume. Sau putem corecta acțiunile din ultimele 6 luni, care au legătură cu ceea ce am enumerat anterior. Pentru unii dintre voi ajungeți la o concluzie în legătură cu familia voastră extinsă. S-ar putea să fiți puși în situații în care să fiți nevoiți să dați dovadă de generozitate. Leul ne vorbește ca și arhetip despre copilul interior, despre copiii noștri. Ne vorbește despre iubire, bucuria vieții, pasiune, creativitate, romanță, dar și despre riscuri. Astfel încât s-ar putea să fie nevoie să fiți mai atenți la drumurile pe care le faceți zi de zi, mai ales cu mașina, dacă șofați. Pentru alții dintre voi este nevoia de a vă schimba mașina, s-ar putea să vreți să vă luați o mașină mai mare, mai luxoasă, mai atrăgătoare. Pentru alții dintre voi s-ar putea să fie acel moment în care spuneți, ok, este momentul să mă maturizez, să mai studiez ceva, să cresc în carieră. Este nevoie să mă pun la curent cu ultimele noutăți din domeniu. Vorbim despre o casă a tehnologiei. Sau este nevoie să-mi creez o rețea de oameni. Este nevoie să lucrez la comunitatea din care fac parte. Sau vreau să mă mut din cartier. Tot soiul de idei vă pot apărea aici. Pentru alții dintre voi, dacă lucrați în domeniul comerțului, vă pot veni idei despre cum să faceți lucrurile să înflorească. Aici va fi nevoie de foarte multă bucurie, creativitate. Pentru unii dintre voi s-ar putea să vă prindă luna ianuarie un pic triști, pentru că după o perioadă așa mai lungă de relaxare și dolce farniente, trebuie să reveniți urgent cu picioarele pe pământ. Dar această lună plină poate veni și cu o dovadă de iubire a cuiva care se regăsește în jurul vostru și care, într-un viitor apropiat, se poate muta cu voi, poate deveni parte din familia voastră. Eu vă doresc tuturor să aveți o lună minunată, plină de entuziasm și voie bună, să fiți sănătoși și să vedem ce ne aduce energia cărților Oracol pentru Gemeni în luna ianuarie 2024, arhetipul peștilor. Pești, unde îl avem și pe Saturn și pe Neptun. Arhetipul peștilor este unul mutabil ca și al vostru. Aduce o ușoară dualitate. Este ca și când în voi ar fi deopotrivă două gânduri. Unul care plutește în zona imaginației, iar celălalt care se ancorează în realitate, în planul material și este foarte serios. Este o lună de alegeri pentru voi. Este o lună în care să vă alegeți drumul și calea, mai ales în tot ceea ce ține de credința voastră și de conexiunea cu divinitatea. Unii dintre voi s-ar putea să fiți supuși unui nivel de credință sau să se întâmple niște lucruri în viețile voastre care să vă testeze credința în divinitate și în tot ceea ce este, să fiți ușor zguduiți prin energia din casa a noua, planetei Pluto, care vă reformează cumva în arhetipul vărsătorului sistemul de valori și de credințe de până acum. Unii dintre voi s-ar putea să vă găsiți ușor izolați, ușor introspecți în această lună și în căutare de răspunsuri. Este o energie vindecătoare, este o energie care vă ajută să treceți dincolo de orice provocare, să vedeți partea bună, dar și partea înțeleaptă din tot ceea ce vă înconjoară. Casa a 7-a, unde voi îl veți avea pe Mercur, în mers direct la începutul lunii, unde se va da tonul în relațiile voastre. Este o energie plină de entuziasm, cu săgetătorul acolo, porniți anul încă distrați, dar porniți anul cu o perspectivă mai amplă. Dacă aveați până acum idei, dacă aveați până acum gânduri în legătură cu relațiile voastre, de tot felul conștiente unul la unul, persoana alături de care sunteți într-o căsnicie sau într-o relație, parteneri, clienți, în această lună veți putea trage și niște concluzii, veți putea și aplica ceea ce aveți voi în minte, foarte mulți dintre voi. Dacă sunteți în acel punct din viața voastră și cadrul este propice, poate însemna și căsătorie, o cerere în căsătorie. Avem aici angajament ferm, dar este, vedeți, un
concept dual. Este ca și când două gânduri de ale voastre se suprapun. Pe de o parte vreți ceva, pe de altă parte vreți altceva. Însă, prin energia casei a 8-a, veți avea prilejul să transformați toată această confuzie în ritmul vostru, urmându-vă, practic, pașii voștri proprii către stabilitate și către o zonă de confort care pe voi să vă ajute. Sunt vești bune pentru voi în luna ianuarie care spun că puteți manifesta acea conexiune de iubire foarte profundă, că puteți conștientiza dacă iubiți cu adevărat pe cineva, că puteți manifesta în viața voastră acea iubire foarte profundă, acea persoană foarte profundă alături de care să aveți de acum înainte o relație armonioasă, pentru alții dintre voi să reluați o conexiune veche, dar care să renască, să fie practic reevaluată, să renască, să nu mai fie ce a fost, dar să fie același om în discuție pentru voi în luna ianuarie. Se pot relua niște jurăminte, să le spunem, se poate relua o așa zisă lună de miere. Milky Way Galaxia. Aici avem roata destinului, o posibilitate majoră să atingeți armonia, să cunoașteți pe cineva, să intrați într-o relație de lungă durată și de căsnicie, să fie o relație corectă, cinstită, profundă. Iar aici avem judecata, o posibilitate să vă împăcați cu cineva cu care ați fost căsătorit sau într-o relație de lungă durată. Însă energia aceasta care se simte aici este una reînnoită, este una la un nivel mai înalt și mai profund. O rețea de oameni pe care o puteți accesa acum, puteți cunoaște grupuri noi de oameni, puteți să vă schimbați țara de domiciliu, veți avea parte de foarte multă expunere în luna ianuarie, este ca și când glasul vostru poate fi acum auzit de cine trebuie. Omul potrivit la locul potrivit. Și aici avem trofeul, o victorie, o reușită. La nivel de reputație, în casa voastră a 10-a puteți câștiga un bonus, un merit, puteți fi aclamați, aplaudați la scenă deschisă, puteți fi apreciați, puteți avansa în carieră, puteți primi lucruri la care sau pe care le așteptați de foarte mult timp. Este o întoarcere aici a eforturilor voastre depuse în ultima perioadă. Să vedem ce arcană va defini luna ianuarie pentru voi, ce arcană majoră. Avem eremitul și casa a noua. Casa a noua unde vă intră Pluto pentru următorii 20 de ani, casa a noua care reprezintă credința, care reprezintă înțelepciunea, este o schimbare. Foarte mulți dintre voi vă veți dori altceva de la viață, veți avea o senzație de parcă până acum am fost spectator în viața mea și vreau niște lucruri în plus. Sau veți avea tot soiul de revelații care vin către voi ca o renaștere, ca o trezire spirituală, care vă oferă acum un spectru larg de opțiuni pentru a vă îmbunătăți viața. Pentru foarte mulți dintre voi, casa noua poate însemna și religie, biserică, căsătorie, o relație care să ducă într-acolo. Să vedem ce ne spune și tarotul în relații, planul material și emoțional. Pentru gemeni, luna ianuarie 2024. Fabulos! Pajul de bâte, regele de bâte și nebunul. Pentru foarte mulți dintre voi se aprinde scânteia iubirii, mai ales prin acea lună plină din leu care va aduce o concluzie. Poate să vă aducă vouă pe cineva în viață în acest moment din mediul vostru apropiat, care să fie o scânteie veche, o persoană pe care voi o cunoașteți de foarte mult timp, dar aici fac referire la alte vieți. Pentru alții dintre voi este un început de an în care vă regăsiți mai maturi sau vreți lucruri mai îndrăznețe, aveți idealuri, planuri înalte pe care în acest an le puteți și concretiza, puteți materializa. Cei care sunteți singuri puteți întâlni pe cineva. Atenție că acel cineva s-ar putea să fie persoană de foc și focul cu aerul sunt compatibile, da, 100%.
Însă, nu este neapărat mereu o relație ușoară. Această persoană s-ar putea să fie foarte hotărâtă și determinată și voi să țineți pasul ușor mai greu. Nu este însă limitat la semn de foc. Este cineva nou care știe ce vrea, cineva care este foarte puternic ca energie. Pentru cei care sunteți în relațiile deja formate, aici este o energie care se maturizează pentru a o egala pe cealaltă și este ca și când v-ați da un restart în cuplu. Fie voi vă maturizați și acum vorbiți aceeași limbă cu partenerul vostru, fie partenerul vostru se maturizează și în acest moment va vorbi aceeași limbă cu voi. Este o aliniere energetică între voi și persoana dragă vouă, cu care aveți o relație de lungă durată și este ca și când se rescriu jurămintele, o nouă lună de miere pentru foarte mulți dintre voi. Iar pentru alții dintre voi s-ar putea să spuneți, ok, suntem împreună de foarte mult timp, ești o persoană orgolioasă, egoistă, arogantă, iar eu am luat hotărârea de astăzi înainte să îmi văd de viața mea. Iar pentru cei care sunteți în perioada aceea de separare, dacă lucrurile mai funcționează acolo pentru voi și mai aveți o linie de destin încă activă, există posibilitatea ca focul, chimia, atracția, sexualitatea, această putere a casei a opta să vă îndemne pe amândoi să vă pună față în față și persoana la care vă gândiți voi acum să facă un pas ferm, clar și concis către voi, să vă treziți că apare cineva din trecutul vostru în viața voastră acum, dar va fi ca o surpriză, va fi ceva neașteptat. Ce ne spune nebunul, către ce vă îndreptați voi aici? Împăratul, către o nouă hotărâre, către maturitate, către lucruri noi, către perspective noi. Alții dintre voi către maturizare într-o oarecare măsură. Ori oamenii din viața voastră se schimbă și se maturizează, relațiile devin mai solide, ori voi pur și simplu vă cereți înapoi puterea și pentru că veți avea Pluto învărsător în casa a noua, se schimbă dinamica la nivel de înțelepciune, la nivel de gândire, de ideal, de credință și spuneți ok, până aici vreau altceva de la viață. Pentru alții dintre voi este divinul masculin, este pentru dumneavoastră, domnilor, poate fi divinul feminin, însă să aveți grijă că doamna, dacă apare într-o energie destul de masculină și veți avea mult de lucrat acolo să repoziționați energia corect. Este o persoană, pot spune așa, hotărâtă, care vă va susține energetic în această lună. Pentru cei care sunteți în căsnicie, s-ar putea să fie acel moment în care să vă reevaluați puțin gândurile, obiectivele, direcția pe care o aveți împreună și să lucrați la lupta pentru putere. Pentru că aici este o luptă pentru putere. S-ar putea în foarte multe cupluri să existe două energii masculine și asta să fie tema în această lună. Depunem armele, ne iubim necondiționat, indiferent de cine are dreptate. Interesant de văzut. Magicianul peste pajul de bâte. Puterea să o iau de la început, dacă sunt singur, să cunosc pe cineva, sunt atrăgător, sunt magnetic, sunt ravisant sau ravisantă și voi avea parte de succes. Conjunctura se creează astfel încât voi să puteți cunoaște pe cineva. Pentru cei care sunteți în relații deja formate, aici este nevoie de mai multă maturitate, este nevoie de mai multă comunicare clară. Veți vedea că luna ianuarie va fi o lună de tras concluzii, de făcut planul pe hârtie, mai exact, iar pentru cei care sunteți în perioada de separare, poate exista pentru unii dintre voi o revenire a cuiva din trecutul vostru, însă atenție că s-ar putea să fie multă vorbă, fapte puține. Iar regele de bâte ce ne aduce? Un 6 de spade. Posibilitatea de a trece peste absolut orice provocare. 6 de spade este acea cale de mijloc. Dacă sunteți persoane singure și până acum ați fost de foarte mult timp în această postură, puteți cunoaște pe cineva,
Însă este nevoie și voi să renunțați la ceva, și voi să renunțați la gândurile voastre, la ideile voastre, să vă aliniați și voi cu cine ar putea veni către voi. Pentru cei care sunteți în relații deja formate, aici este o cale de mijloc. Este ceva ce are legătură cu și ca mine și ca tine, sau hai să ne înțelegem amiabil. Pot fi și divorțuri pentru unii dintre voi, dar în egală măsură, pentru că Pluto poate însemna acolo în casa religiilor desfacerea unei căsătorii, pot fi și împăcări. Ambele variante se pot manifesta în funcție de viețile voastre, de cum aveți karma, deciziile luate și gândurile emise în univers. Iar pentru cei care sunteți în perioada de separare, poate însemna un armistițiu. Să aveți grijă că este construită pe energie de foc, foarte intensă, dar care să se stingă și foarte repede. Și mai luăm o carte. Avem avertisment de furtună, dramă, obstacole și nu le luăm ad literam. Aici personajul are umbrela îndepărtată, este vulnerabil, este în fața unei furtuni pe care o înfruntă cu stoicism, cu putere și curaj. Așa va fi luna pentru voi. Absolut tot ceea ce apare și vine către voi are sensul și scopul de a vă face pe voi să creșteți, să vă maturizați și să deveniți mai puternici. De asemenea, și oamenii la care voi vă gândiți acum vor înfrunta o furtună pentru voi. Furtuna dintre voi, cumva, va ajunge la final, nu poate să țină o veșnicie. Este o energie interesantă, dar Pluto în casa nouă acolo marchează acest lucru și aici mai este un admirator secret, cineva care vă place, s-ar putea din jurul casei voastre, din comunitatea voastră, de prin vecini, de pe la locul de muncă poate fi, sau de unde faceți voi drumuri zilnice, hipermarket, magazine, etc. Și în această lună să înțelegeți sau să aflați acest lucru. Este foarte bună energia. Este ca și când sunteți chemați așa la apel. Interesant. În zona planului material avem pajul de cupe, înalta preoteasă și 3 de monede. Aici aveți o dorință pe care energia vă îndrumă să nu o dezvăluiți. Orice plan ați avea în luna ianuarie sau de acum înainte, să îl țineți pentru voi, pentru că în opoziție cu peștii există casa a 6-a, casa unde voi aveți rutina, serviciul, colegii. Este mai bine să păstrați pentru voi toate planurile pe care le aveți, astfel încât să se materializeze. Aici sunt contracte noi, aici sunt bani în plus în această lună care pot apărea, însă nu vorbiți cu nimeni despre nimic, este mai bine să păstrați tăcerea, este mai bine să lucrați în tăcere. Știți cum? Tac și fac. Exact asta este energia de aici. Pentru alții dintre voi aflați niște lucruri, vin către voi niște bani la care nu vă așteptați, care vă bucură. Este o energie foarte bună, dar tac și fac este lozinca pentru voi aici în zona planului financiar. Este o lună destul de lejeră. Avem 2 de cupe, un parteneriat nou, un nou contract de muncă, sprijin de la oameni din jurul vostru. Poate fi că îmi cunosc iubirea aceasta la locul de muncă. Din casa a 6-a ajung în casa a 7-a. Mă întâlnesc cu cineva, în rutina mea este cineva și uite, în sfârșit trec la următorul pas, la următorul nivel. Aici am 4 de cupe cu înalta preoteasă. Vedeți? Veți avea tendința să vorbiți despre planurile voastre și despre ce vă doriți voi așa cu oamenii din jurul vostru. Iar energia vă spune clar, nu spune ce ai tu în minte, nu spune ce e în gândul tău, pentru că va fi greu de materializat. S-ar putea să aveți în jurul vostru oameni geloși sau oameni care, știți cum sunt, strigă, strugurii sunt acri. Pur și simplu, energia vă îndeamnă în această lună să nu vă dezvăluiți intențiile, planurile pentru a le putea materializa. Iar aici avem magicianul. Vedeți? Pentru că dacă le dezvăluiți, manifestați, dar mai greu și vă aduce neplăcere această
chestiune, să spunem. În luna ianuarie veți avea oportunitatea să manifestați ceva. Este foarte important să vă păstrați calmul, consecvența, rutina foarte bine stabilită și să nu fiți plictisiți sau să aveți această doză de deznădejde, pesimism sau apatie. Pentru că veți avea o lună ianuarie destul de plină în evenimente sau în realizări, în manifestări, dacă voi vă puneți pe treabă. Aici avem direcția cea bună. Vedeți? Este direcția cea bună. Dar dacă se întâmplă aici să fie în jurul acestei busole 100 de oameni, păi 100 de câmpuri electromagnetice vor influența câmpul electromagnetic al busolei și vor debusola treaba. Vă veți simți obosiți. Cu cât vorbiți cu mai puțini oameni, cu cât veți interacționa mai puțin, veți fi nu sociabil mai puțin, ci veți încerca să vă păstrați energia, pentru că asta spune eremitul. Să fiți mai retrași, să nu vă mai duceți către toți oamenii, să vorbiți cu toți, să-i salutați, etc. Cu atât mai bine vă va fi, mai ales în zona profesională sau în zona aceasta materială. Iar la nivel de plan emoțional, avem un 5 de cupe, 2 de monede și 9 de cupe. Nu știți ce să faceți, nu știu ce îmi doresc, asta spune luna ianuarie. Aveți niște neplăceri, aveți niște dureri, să spunem, sufletești, care poate v-au marcat anul trecut, aveți ca tot omul și voi niște gânduri și nu știți ce să faceți. Toată energia asta mutabilă a dubiului s-ar putea să vă însoțească pe perioada lunii ianuarie, însă, cu siguranță, orice ați alege, la un moment dat, veți conștientiza că este bine pentru voi. Toate alegerile noastre ne duc într-un loc potrivit nou în momentul respectiv și este foarte important în luna ianuarie să știți ce vreți și să vă păstrați pentru voi ideile și gândurile. S-ar putea unii dintre voi la nivel financiar să aveți niște gânduri, alții dintre voi să aveți la nivel de sănătate niște apăsări și să nu știți de unde vin. Pentru alții dintre voi aveți niște regrete, vreți să faceți niște schimbări și nu știți dacă o să regretați sau nu. Important este să luați o hotărâre, pentru că 9 de cupe spune că trebuie să lucrezi mai mult la tine emoțional și în luna ianuarie să nu depui neapărat un efort desăvârșit, un efort direcționat foarte mult către zona planului material. Este o lună în care să-ți faci planurile și apoi să treci la fapte, dar nici să rămâi doar cu ideile în minte, pentru că asta este o carte a teoriei. Ce să fac, ce să fac? Pot să fac și asta, și asta, și asta și tendința este să vorbesc cu toată lumea despre ce aș putea să fac. În momentul în care vorbiți, nu mai facem nimic. Cam așa spune energia. Mai bine alegeți ceva și faceți decât să faceți invers. Soarele, uite, exact cum am spus, este o lună cu optimism, este o lună în care și soarele în Capricorn vă ajută să puneți bazele unor lucruri, dar și energia pe care o veți avea în Capricorn în casa 8-a. Este o lună de câștiguri materiale, este o lună în care să nu regretați pierderile materiale de până acum sau să nu vă uitați la bani, să nu fiți pesimiști, să nu fiți supărați din cauza banilor. De ce? Pentru că veți reuși să umpleți sacul din nou. Și aici avem îndrăgostiții. Vor fi niște alegeri importante pentru voi aici și în zona carierei. Vor fi niște decizii care au legătură poate cu alegerea unei noi țări, unui nou loc de muncă. S-ar putea să fie ideea că îmi pare rău să plec de aici, dar vreau totuși ceva mai bun. Toate aceste lucruri se pot manifesta pentru voi. Dacă aveți o stare de sănătate, să spunem, în această lună pe care nu o puteți identifica sau mai precară sau nu știu, să aveți ceva dureri, să nu știți de unde vin toate acestea, este important să vă menajați mai mult, pentru că până la urma urmei le veți depăși cu bine. Este o lună în care sănătatea voastră va fi mai stabilă, va fi stabilă, vă refaceți mai repede. Dar pentru voi soarele acela învărsător schimbă macazul.
7 de cupe. Vedeți, vă oferă, s-ar putea la un moment dat, Pluton vărsător, o zguduire din aceasta de tipul nivel turn, dar pe zona de credință. Cine suntem, de unde venim, aoleu, nu-mi vine să cred. 2 de spade, lumea în care trăim mă sperie puțin, dar dacă îmi fac treaba, lucrurile ies bine. Nebunul, mă adaptez pentru că pot. Asta spune luna. Ianuarie pentru voi. La nivel de sănătate, regenerare, s-ar putea să descoperiți o sarcină, unii dintre voi, să fie vorba despre copii aici, ai voștri copii, să aibă o chestiune legată de copii acolo, prin familia voastră, extinsă, să aflați de nașterea cuiva, să vă împăcați cu cineva din familia extinsă, casa aceasta a 7-a, să fiți nevoiți să luați niște decizii în legătură cu partenerii voștri actuali, care pot fi soți, soții, clienți, parteneri de afaceri, etc. Dar orice alegere ați face în această lună, într-o oarecare măsură, are rolul și sensul de a vă aduce vouă stabilitate, cel puțin pe termen lung. Talismanele. Aici este stresul, vedeți, 7 de cupe, este un stres. Este un stres, am foarte multe lucruri de făcut și nu știu ce să fac, pentru că am senzația că nu fac nimic bine. Uite, sunt stresat de ceva ce are legătură cu familia mea, comunitatea mea, de niște drumuri zilnice pe care trebuie să le fac, de niște studii, informații care mi-au jung la ureche și mă stresează. Pe de altă parte, un stres legat de mașină poate fi de vânzarea, cumpărarea unui automobil, de niște călătorii, delegații pe distanțe scurte în țara voastră natală. Pentru alții dintre voi s-ar putea să fie o chestie care vă stresează la nivel de cuplu, de relație, de iubire. Atenție la picioare, la coloană, la stres, la nervul sciatic. Bună în cerc și dopamină. Este necesar în luna ianuarie pentru voi să vă găsiți un punct de echilibru, să vă echilibrați, să nu mai repetați istoria de anul trecut. Prietenii nu mint, s-ar putea să aveți o provocare în cercul vostru de prieteni, să fie niște provocări sau să descoperiți acum că poate cineva nu vă este chiar prieten. Să aveți așa un fel de dezamăgire personală. Aici avem același talisman. Vedeți, este o oglindă, deși sunteți diferiți, gândiți la fel, da? Vă aliniați cu cineva, exact cum am spus în această lună, în gânduri, în idei. Alții dintre voi s-ar putea să ajungeți la concluzia este ceea ce este și ne vedem de drum separat, iar alții dintre voi este ceea ce este, ne acceptăm așa cum suntem pentru că tu ești ceea ce eu am nevoie. Uite, aici este Venus, Venus în casa 8-a, care spune nu tăiem conexiunea, hai să fim maturi, hai să lucrăm la asta și să colaborăm împreună, hai să fim maturi, hai să facem lucrurile să funcționeze pentru noi. Aici avem peștii și credința, vedeți? Credința voastră. Se schimbă ceva la nivel de credință, roata destinului, noroc. Să o iau de la început. Aici avem niște calcule matematice. Voi, cei care vă gândiți în luna ianuarie ce să fac, cum să fac. Aici avem temperanța. Să fiți liniștiți și mulțumiți cu ce aveți. Luna ianuarie este pentru voi una de făcut planuri. Și apoi de pus în practică. O situație care se ameliorează, niște vești bune, niște lucruri bune din partea unui șef, poate fi, sau acolo cu serviciul, uite, la nivel de sănătate, la nivel de coloană, dacă aveți provocări, sau cu pașii, veți avea lucrurile mai line, se deblochează niște situații pentru voi. Cu sănătatea aveți noroc. Nu știu, veți spune, am noroc, ce noroc am avut, sau aveți o sănătate bună, dar nu vă forțați norocul. Niște concerte sau oportunitatea să vă relaxați mai mult, o invitație în oraș care poate fi aici, vorbe bune care vă bucură și vă încântă auzul. Uite, din nou Saturn în pești. Și copacul vieții, la nivel de sănătate, este nevoie să vă schimbați rutina și să faceți mai mult pentru voi, pentru că ignorați niște semnale.
Iar aici este un trandafir, o dovadă de iubire din partea cuiva pentru voi care spune încerc să mă schimb, încerc să fac lucrurile să meargă pentru mine, pentru noi, pentru binele nostru al tuturor. Copiii voștri s-ar putea să vă facă genul acesta de declarații, de promisiuni. Toate aceste lucruri sunt posibile. Eu vă mulțumesc tare mult, vă doresc să aveți o lună ianuarie minunată, să fiți bine, sănătoși și iubiți și să ne reauzim cu bine data viitoare. Pa, pa!